Salutare lume, bine v-a regăsit cu un nou episod din Minecraft. Salut-i, Mircea! Salut! Acum adunăm pietruială și că vrem să mărim insula. Câte pietruială ai, Mircea? Un stack și doi. Oi, bun! Acum o să adunăm pietruială, sper să nu vă plictisiți. Mircea! Bă, Mircea! Ce, mă? Dăm toată pietruiala pe care o ai. Păi de ce? Păi să măresc insula. M-am băgat în lavă. Stai un pic, Mircea. Așa, am revenit. Acum o să mor. Așa, n-am murit. Asta e că am vrut să măresc insula. O să mărim până la limită. Acum o să caut limita să văd cât este. Bă, trebuie să dai repede X ca să nu mori. Ce? Ce, Mircea? Dai X și apoi vine în casă să-ți iau itemele. Bine, Mircea, bine. Mai știam, iar am căutat limita atunci și am cicat jos. Poate o să ne apucăm de o serie nouă de survival. Ce ai zis, Mircea, ne apucăm de o serie nouă de survival? Noi deja avem o casă și un magazin. În magazinul și casa e a mea și lui Mircea și... Bă, Mircea, uite cât e limita. Oh, mamă. Stai că mă duc mai încet, o să nu mor. Vezi că aici am ajuns și tu. Da, mă, da. Poate că în fiecare zi o să facem câte o serie de 10 minute. Bă, am picat! Gata. Să nu-mi iei temele, lasă-le, lasă-le, nu le lua. Ha? Da, unde ești? Nu treaba ta. Am murit acasă. Unde? Gata, s acasă. Hai să dau banii ție. Că nu-s b-ați dat pe mine. Hai mă, că te văd. Uite banii, duce și cumpără ceva de la magazin. Ce? Păi, cumpără... Ce să cumpărăm? Ce avem nevoie de ceva? Acum, Mircea, eu măresc insula, bine? Da, mă. Eu cu Mircea jucăm... Eu joc Minecraft de 4 ani. Mircea, tu de câți ani joci Minecraft? Da, nu știu. Oare câtă pietrurală ne trebuie să mărim toată insula? Mult. Dă-ți seama, Uite ce am luat. dă-ți seama să scrie în bară is de start. Se duce toată insula pe râpă. Am văzut, mă, ai târnă cop de diamond. Aha. Tu... Să le șantezi? Da, mă. Bine. Eficiență 1? Da. Bun. Bă, ce nivel ai? 1. A,
Că nu trebuia să-mi eșantez târnăcopul, da, na. Bă, schimbă biomerugii pe hartă în să fie zombie. Da, da, să nu mai pui porci. Nu. Să vă spun de porci. Deci, uitați. Aici e biomul. Și am dat pe iad. Și a apărut porci de aia cu sabie. Și mult. O umplut toată harta. Și după aia am schimbat și vreau să schimb pe ocean să spawneze în mod normal. Gata, Mircea. Am făcut. Ce? Am schimbat să fie zombie. Da, bun. Gata, acum să mărim isla. Când se gata pietruiala, închidem tot. Toată filmarea. Bine, Mircea? Mai am eu 30. Deci gata pietruiala. Da, mai am eu. Mai ai tu? Da. Dar lasă că închidem. Salutare! Da, bun. Dă și Pa. tu, Mircea.